Haideți să ne întoarcem la un nou video. Salut! Astăzi vom face provocări. Da, în primul rând, eu sunt Dracu Laura și Barbie. Bine ați venit pe canalul Roxana Miște, sigur, are și prietena mea, Nisa. De fapt, stăpâna mea de Nisa, un canal pe nume de Nisa, pentru că ele două să Să începem. Aici, lângă Barbie. O provoc pe Dracu Laura să mănânce o pepene ca pe mine. Imediat, stai. Și să zică pepenului că e contele fabulos. Oh, contele meu fabulos! Bun. A doua provocare de Nisa care e? O provoc pe Barbie să țipe în gura mare, iar Dracu Laura să vină să zice: nu, este contele fabulos! Nu, este contele fabulos! Bine. Următoarea provocare, Deni. O provoc pe Dracu Laura să-i zică lui Barbie că are față de porc și Barbie să zică: măcar n-am față de porc urâtă ca tine. Ai față de porc. Măcar nu am față de porc urâtă ca tine. Măcar am încercat. Următoarea. O provoc pe Dracu Laura. O provoc pe Barbie să-i zică lui Dracu Laura că este omul păianjen. Ești omul păianjen! Măcar eu nu sunt ca tine. Măcar am încercat. În fine. Următoarea, Deni. O provoc pe Dracu Deni, să ia Laura. telefonul în mână. La lângă mine. O provoc pe Dracu Laura să-i zică lui Barbie să facă baie în nămol că miroase urât. Barbie, fă baie în noroi că miroși urât. Mă duc. Stai, ce? Oh, Doamne! Deni, următoarea provocare. O provoc pe Barbie să-i zică lui Dracu Laura că miroase urât. Miroși urât. Măcar nu miros așa de urât ca tine. Măcar am încercat. O provoc pe Dracu Laura să-i zică lui Barbie că este urâtă. Să știi că ești urâtă. Iar măcar că eu sunt urâtă, dar tu ești și mai urâtă. Măcar am încercat. Hei! Bun. Următoarea provocare. O provoc pe Barbie să facă roata, iar Dracu Laura să-i vină. Oh! Este șarpele lui Clou care sughiță. Are șarpe. Așa. Așteptați un pic, dragilor. Na. Oh, este șarpele lui Stai așa. Clou care sughiță. Stai că n-am făcut bine. Oh, este șarpele lui Clou care sughiță. Nu mă mai arăta mereu. O provoc pe Dracu Laura să-i zică lui Barbie că pute și ar trebui să facă o baie fierbinte. Mi-ai făcut eu? Hai, lasă, bine. Scuze, e urâtă provocarea, nu ți-o alegem. Bun, următoarea provocare. O provoc pe Dracu Laura să-i zică lui Barbie că ar trebui să își ia un bărbat. Ar trebui să ții un bărbat. Dai, arăt. Ar trebui să ții un bărbat. Bine, mă duc.
Barbie să zică, uite pe Ken! Iar dracul Laura apoi să vină să-i zică, ba nu, e contele Fabulos care zice miau. Nu, e contele Fabulos. E Ken! Ba nu, e contele Fabulos. E sigură? Da! Nu te cred. Ba da, camera e contele Fabulos. Am glumit. Hai odată. Bun, următoarea provocare. O provoc pe dracul Laura să-i zică camerei că e contele Fabulos, iar apoi Barbie să zică, ba nu, e Ken. Și să se certe în continuu. Camera e contele Fabulos. Ba nu, e Ken. Ba nu, e contele Fabulos. E Ken. E contele Fabulos. Ken. Contele Fabulos. Ken. Contele Fabulos. Hai, termină, e Ken. E contele Fabulos. Ba e Ken. Ba e contele Fabulos. Ba e Ken. Ba e contele Fabulos. Ba e Ken. O provoc pe Barbie să îi zică camerei, uite pe Ken, iar apoi dracul Laura să zică, ba nu, e șarpele meu care e sughiță. E Ken. Ba nu, e șarpele meu care e sughiță. Yikes! Isa, și acum și ceva legat de bucătărie. O provoc pe dracul Laura să se bage cu capul în frig, să ia laptele și să-și-l toarne în cap. Iar apoi Barbie să zică, uite ce ai făcut, ai consumat tot laptele. Deci aici e laptele. Stați așa. Uite ce ai făcut, ai făcut mizerie. Da, tu așa ca tine, prinde. Serios? Serios. Următoarea, Deni. O provoc pe Barbie să se ducă în bucătărie. Pune laptele mai întâi la O frigider. provoc pe Barbie să mănânce un tort ca un porc. Ca un ce? Ca un porc. Iac! Deci, și pe Denisa, jos. Nu, să reformulează, zi, pardon. Pardon, scuzați. O provoc pe Barbie să mănânce să se preface căicățel, apoi dracul Laura să vină. Barbie, ți-e foame? Stai că ți-aduc imediat mâncare. Barbie, ți-e foame? Poftim. Mai vrei? Poftim. Și mai facem încă O provocare. Nu, încă 4. Deci o provoc pe dracul. Închide și pune și laptele. Pune și laptele în frigider. Uite la acolo. Și pepenele. Și pepenele. Deci, o provoc pe Barbie să se ducă în bucătărie și Zi să alunece și să se alunece din greșeală cu tocurile pe o banană. Cu tocurile pe o banană. Iar apoi dracul Laura să vină să-i zică, mamă, ce căzătură ai luat, Toanto. Nu, Toanto. Uite așa. Ce căzătură ai luat? Nebunul. Au, puteai să mă ajuți măcar. Nu trebuia, măcar eu sunt mai frumos. Și ce e legătura cu asta? Nu mai contează. Bună! Trebuie să pui și o pompă. Provoc pe... Te provoc să schimbi pantofii păpușilor. Te provoc să schimbi pantofii păpușilor. Ok. Dar nu știu dacă o să vină. Mamă, ce picioare mare are. Deci aici sunt pantofii lui dracul Laura. Și ăștia lui Barbie. Stați. O să vedem dacă o să vin cap picioare. Numai că dracul Laura le are un pic mai mare. Sunt enormi. Barbie sigur o să-i cadă. Ale dracul Laura nu e cape. Uitați.
dracu Laura, nu încape. Păi și pui așa, aiurea. Deci, nu încape, deci, da. Dăm pantofina. Nu-i în cap. Oricum, Scuze că nu- n-am putut să facem această provocare dată de Denisa. Hai să încercăm alta. Ok, următoarea, stai așa că nu am să intră. De umăr mei, umăr pantofi. La ce vrei? Dacă s-a lărgit. Scuzați-ne. Știți să pui pauză? Da, uite. Gata, dragilor, am avut o mică pauză. Bun, o provoc pe Barbie să invite pe Dracu Laura la un ceai, iar după să versi tot ceaiul pe ea. Timi la un ceai. Ah, bine. Hei, și cum ți se pare ceaiul? E foarte bun, mersi. Scuzați că păpușa mea stă așa, dar așa poate ea. N-am vrut, scuze! Pe bune, m-ai invitat la un ceai și după îl versi pe tot pe mine? Am spus scuze! Ia vezi, ne cade în cap. Ia zi, te provoc să te faci în cadă și să cânti. Te provoc să te bagi. O provoc pe Dracu Laura. O provoc pe Barbie să se bage în cadă să cânte. Ok, o clipă să aducem. Stai, bagă tu că eu Pune un trebuie să pic stau să pauză. filmez. Dragilor, am avut o mică pauză. Na, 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 na. Hei, de ce mă filmați la baie? Ei, îmi scapă pușa pe jos. Hai, de vadatică. Oare tu? Hai zi. O provoc pe Dracu Laura să se ducă în bucătărie să gătească o mâncare foarte fierbinte, iar după să-i dea lui Barbie și Barbie să spună ah! Ok. Stai așa, mă prefac și gătesc. Barbie, Da? la masă. Au, frige! Unde e? Ești apă? Era mai fierbinte. Hai mă, serios! Ok, ia una de ce? Și era rece. Ai, mi-a înghețat limba! Ok, ia una. Asta e bună. Mersi! Și data viitoare nu mai faci timid asta. Ok, măcar am încercat. Hai! O provoc pe Barbie să alunece pe o banană, iar Ken să vină să-i zică oh, pe bune? Mă despart de tine. Ok, mă duc să-l aduc pe Ken. Mai avem și noi. Noi avem aici decât o păpușă Barbie, scuzați-mă. Noi nu avem pe Kenul original. Noi avem decât... Două păpuși, deci o să se prefacă că este de Ken. unde este? Să zicem că aici am într-o parte Ken, da? Să nu vă supărați că nu vedeți. Pentru că nu l-am găsit. Wow! Pe bune? Ha, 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 ha. Mă despart de tine. Și Barbie va plânge. Da. Ok, următoarea provocare. Îl provoc pe Ken să ceară în căsătorie pe Barbie, iar după Dracula să spună bravo, Ken, ai păcălit-o! Barbie, sucește așa cu spatele. La mine, sucește cu spatele. Cum adică? Adică așa. Barbie, vrei să fii soția mea? Ea zice, Da. nu spune, Uh... bravo, Claude! Bravo! Ken, ai păcălit-o! Stai! Poftim? Nimic. Haide. O provoc pe Dracula să o împingă pe Barbie în piscină, iar Barbie să zică oh, nu, e fantoma!
O să mai facem 2 provocări și terminăm. Oh, nu, e fantoma! Scuza, screen cape-ul, dar ori e de la mine, de la telefon, ori de la... Gata. Și acum mai facem încă o provocare, că nu mai putem să facem cum am promis 2. Da. Ok, o provoc pe Dracu, Laura și pe Barbie să spună: "Oh, prietena mea dragă, mi-ai lipsit mult." Oh, prietena